Din episodul anterior. Nu vrei tu să vorbim altă dată, Gen? Altă dată când, Raul? Nu răspund la telefoane, la mesaje, la nimic. Când altă dată? Mi-e greu să-ți explic toată situația. Ce e atât de greu de explicat? Ai vrut să mai iau o dată și gata? Asta a fost tot? Crede-mă că ar fi fost bine să fie doar asta. Scapă-mă de Raul de tot. Nu vreau să-i mai aud numele. Dacă ți-am promis că o să te scap de el, o să te scap de el. Vă aștept cu vești pe amândoi. Dacă mă întorc acum și trag în tine, N-ai face asta. poate sunt vreo nebună. Te-ai gândit? Tu chiar ești sigur că sunt eu omul potrivit pentru livrarea asta? Da, mă, tu ești omul potrivit pentru livrarea asta. Ce vrei să fac? Să chem un Uber? Ești omul meu, tu trebuie să te duci. În tine am încredere, știi ce zic? N-ai mare brânză de făcut. Te duci, lași ceasul și spui în felul următor. Băi, domnul Coadă, de la Manjurea, a spus că e bine așa. Nu vrea să vorbească cu mine. Dar de ce ai făcut asta? Mamă, n-am ce răspuns să-ți dau la întrebarea asta. E pământul plin de femei. De ce nu te-ai dus cu altcineva? Poate pentru că o iubesc pe Aida? Și ea? Și ea ce? Nu știu, întreabă. Aș schimba ziua în care ne-am întâlnit. Stai puțin, că la asta nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam. Ce vrei să spui cu asta? Aș fi vrut să schimb ziua în care ne-am întâlnit pentru că Adu-mi cheia, iar eu mă voi asigura că Emre nu va mai fi de găsit. am și eu o curiozitate. Nu ai momente când te simți vinovat pentru toate lucrurile astea necurate? De multe ori, un rău aparent aduce un foarte mare bine. Zi-mă de pui mărturie împotriva lui Emre! Nu te aud! Nu te aud, băi! Răspunde! Dacă cumva te pui mărturie, te caut și te rup bucățică cu bucățică. Nu te aud! Te pui mărturie împotriva lui Emre? Bine. Bine. Da, mă gândesc cum să fac. Cum să faci? O internezi la psihiatrie. De ce zici, mă, asta? Că n-ai văzut, mă, că vrea să se sinucide? Cine știe ce o să se întâmple după? Nu o să se întâmple nimic, Cico, și de ce? De ce? Tu o să ai grijă de ea și o să-ți fiu ție recunoscător o viață întreagă. Părinții voștri? Ai noștri au murit într-un accident când eram noi mici. Păi și bunicii tăi ți-au zis cu cine semeni mai mult, cu maică sau cu taică? Bă, la bătrân ce găseam cu tata. Dar ăla era calm, era răbdător. Da, nu, clar nu semeni cu taică. Când ți se umflă vena asta la gât, Da, n-ai ce să faci, și în viață trebuie să te ferești de loviturile vieții dacă nu te distruge sistematic.
Sistematic, adică? Cuvânt mare, da. Adică puțin câte puțin. Vine cu un croșeu, vine cu un genunchi în cap. Felul în care barezi sau ripostezi va determina comportamentul tău, știi? Și mie îmi place să ripostez. Make sense, yeah. În fine, hai că ne lungim la bârfă. Vezi că te strigă geanta aia din portbagaj. Dar eu nu mai transport pistoale Coc. Nu sunt pistole Rambo, stai liniștit. Sunt colete împachetate frumos, îți iei tu partea ta, îi dai și partea lui Raul și ai du-te pe treabă când stai degeaba. Dineras. No problemas. Te pupă, fratele. Pa, brother. Șefule, după cum ți-am promis, l-am aranjat pe Raul. Depui mărturie împotriva lui Emre? Bravo, Gianni. Am știut întotdeauna că mă pot baza pe tine. Știi bine că vei fi recompensat pentru asta. Cu drag, șefule. Și tu m-ai ajutat pe mine de fiecare dată. Uite, cine spune că nu mai există oameni cu principii? Îți mulțumesc pentru tot, șeful. Vecina, ai primit asta că de-ai fost plecată. Mersi. You don't agree, don't mean it's stupid. Lately communication feels so useless. If we don't got that obsessive love, then what are we doing? I don't ask for much from you. It's like you don't got the time to lose. Make me feel like I'm a burden when I tell you how I'm hurting. No, you just say you're sorry to say you did. I ain't over it. So let me take my time and talk my shit till I'm over it. Ooh, if you don't want to hear, you should act like I'll be talking about you in the past time. When you say you're sorry, it don't mean shit till I'm over it. Until I'm over it, yeah. I think my feelings have changed. I'm feeling some type of way. You might have just pushed me away. You fucked up Să-mi trag una. Ia uite pe Maria, ia uitați-vă, mă, lume, cum arată, mă, că ea și țățulicile ei. Ooh, you just say you're sorry to say you did. I ain't over it. So let me take my time and talk my shit till I'm over it. Ooh, if you don't want to hear, you should act like I'll be talking about you in the past time. When you say you're sorry, it don't mean shit till I'm over it. Until I'm over it, yeah. You like my oxygen, make it seem like the bartender. Bă, tu ești proastă? Cum dracu să dai cu cafeaua pe mine? Uite-te, frate, pe unde mergi, ești nebună, ia 2 rochi săptămâna asta. Să-mi fut una! Sau să-ți fut ție mai degrabă. Tu nu te uita pe unde mergi. Ești idiot? Asta, ce aveți? Ce aveți, frate? Tu ești dar părul meu la cămașă, la rochie, mi-a stricat rochia, idiotă. Poți să fii mai nesuferită de atât? Asta e proastă. Bă, dar tu poți să fii mai idiotă de atât? Mamă! Vrei să-ți dau un pumn în față? Nu te văd! Puțin, mă, tu ești proastă.
Cam obosită, prințesa ta, maestre. Scuză-mă, Danemarca. S-o fi băgat pe tură de noapte, știi ce zic? Ce tură de noapte, Bogdan? Voi nu știți, mă, că eu le găsesc pe toate. Nu v-ați obișnuit? Bă, nu te cred. N-are cum, mă. Ține-te de inimă să nu mori aici. Alo, alo, ambulanța. Ta-da-da-da. N-are cum, mă, dă să-mi văd. Arată-mă odată. Puțin suspans, domnilor, că o să vă placă ce vă arăt. Ia, puțină gălăgie pentru câștigătoarea din acest an este... Epa! Măicuța mea. Asta zic, gold, gold. Câți bani crezi că face? La cum arată, bro, cred că s-aruncă la 10.000. Face, mă, dar își distruge emoțiile și încrederea. Nici nu-și dă seama. Bine, mă, și tu, Dr. Love. Lasă că până să-și distrugă emoțiile și ce zici tu acolo, femeia face bani. Păi asta o interesează acum, nu ce zici tu. După aia se văd ele cu bani și se rezolvă. Te rezolvă când nu se mai poate. Măcar au bani, noi ca șobolani. Și cu ce folos, mă? Paule, termină cu întrebările astea filozofice complicate. Uite-te aici și aia e. Ia uite. Of, mama mea. Bă, dar ce le găsește Bogdan și în gaură de șarpe? Le caută el după VPN-uri, după IP-uri. Zi, mă, hackere, după ce le cauți? Adevărat. În fine, bă, Paulic, în locul tău, eu aș mai schimba un pic direcția, că dacă am văzut-o noi, sigur o să vadă și restul. Paule, fii atent. Am o întrebare pentru tine. Ai prefera să fii mai prost decât arăți? Sau să arăți mai prost decât ești? Mai zi odată. Ai prefera să fii mai prost decât arăți? Sau să arăți mai prost decât ești? Asta e bună, mă. Da, n-am înțeles, mai zi odată. Ce să mă zic odată, mă, nici nu mai știu ce am zis. Hai, mă, mai zi odată. Du-te, bă, Stai, de mă, aici, așa, mă. bă, deci... Explică-mi și mie, cum ai zis? Să fii mai prost decât ești sau ce era? Ești prost, rău. Nu asta, mă, hai la... Deci a venit unul și a nebunit celălalt. Și eu nu știu ce să mai fac. Deci Mike nu mai răspunde deloc la telefon. O să răspundă el. E la prietenul lui Mark, stă acolo. Of, Doamne, sper să fie bine. Dar ce s-a întâmplat? Că te văd abătută. Trebuie să semnez asta pentru intervenții. Și ți-e frică? Păi uite-te și tu ce scrie. Mi-asum întregul risc și înțeleg că șansele de paralizie completă sunt de 80% și șansele de deces de 20%. Mi-e frică, Alin. Din câte știu, astea sunt doar formalități. Adică să aibă ei cu ce să se acopere. Dar de cele mai multe ori nu se întâmplă așa. Și dacă se întâmplă? Acum, dacă punem rău în față, sora mea, nu știu ce să zic. Și ești tu sigură că omul ăsta dă încredere? Nu știu acum, Raul mi-a zis că nu o să mai fie probleme, nu? Da, nu știu. Gândește-te puțin. Ce ar însemna să nu mai poți merge deloc tot restul vieții tale? Da, știu ce zici. Dar așa de mult îmi doresc să mă întorc la viața mea dinainte, nu știu. Așa de mult aș vrea să pot să merg din nou. Și de banii din plic ce a zis? La fel, mi-a zis că se ocupă el. Mă dă. Fiul tu e mult prea teribilist pentru vârsta lui. Vorbește cu el. Tu ai senzația că eu nu știu treaba asta? Dar crezi că pot să fac eu ceva? N-ai văzut că face numai cum vrea el? Dar nu ți-a părut un pic schimbat? S-a schimbat, nu? Am încredere în el. Dă pixul. Mai gândește-te puțin, te rog. Dă pixul.
Am aflat cine intră peste tine în casă. De când așteptam să aud asta? Ce, mă? A intrat cineva peste ani în casă și eu nu știu? Da, mă, Bogdane. Asta s-a întâmplat. Păi și ce-au făcut? Mi-au furat un ceas. Unul scump. Păi și ce facem? Stăm aici, că nu înțeleg. Nu mergem să-i batem, să-i nenorocim? Ba da, Bogdane, mergem, dar nu știm cine sunt. Purtau ca gole. Să ne zică Paul, cine sunt? Raul. Nu. Da, n-are cum, nu se poate. Dar tu de unde știi? E sigur sau ai așa o bănuială? 100%. Raul și cu tovarășul nostru, Cicu. Bă, și v-am zis că trebuia să-i batem ca lumea la petrecere, mă. Și nu s-ar mai fi întâmplat asta. Nu, voi pașnici. Vedeți dacă n-ascultați de Bogdan? Asta se întâmplă. Raul și Cicu. Wow! Doamne, în ce v-ați băgat, Doamne! Să vedeți ce vă fac. Eu v-am zis, bă, că ne creăm probleme. Bă, dar mai lasă-mă cu paranoia asta. M-ai distrus. Bă, eu v-am zis că Paul e Gabor. Eu nu înțeleg de ce nu mă crede nimeni. Doar aia sunt paranoia. Așa mă trec. În fine, voi fraieri. Nu e, mă, niciun Gabor, îl cunosc atâta timp, e fratele meu, lasă-l în pace. Fratele tău. Ne-am văzut numărul de matriculare pe cameră. Ne-a uitat proștii să schimbe numele. Ce amatori! Dar bine, vezi? Rău pentru ei, dar bine pentru noi. Asta îmi sună bătăiță! Ce bătăiță, bro? Ar fi bine să primească doar o bătăiță. Dar Raul ăsta m-a cam călcat pe coadă în ultima vreme și o să primească mult mai mult de atât. Hai că m-ai făcut curios. Ce în cap? Ceva mult mai rău. Dacă tot ne-am cunoscut, zic să mă țineți și minte. Ăsta e Andy pe care îl știi, ăsta e! Adică clubul spuneți nu drogurilor. Da. M-a trimis acolo 2 săptămâni. Și? Ți-ai revenit? Păi ce, mă, de-aia am fost acolo. Păi așa se presupune, nu? Categoric că nu. După ce am terminat, mă punea să-mi fac test antidrog de fiecare dată când ieșeam în oraș. Și? Toate au ieșit negativ. Deci, te-ai lăsat? Nu. Păi și ce ai făcut? Urină sintetică de pe internet. Ești nebun. Creativ mai degrabă. Zi-mi cu fratii tu. Ce să zic, e un nenorocit? Ce-a făcut? Te-ar spăla spate. Ceva de genul. Știi cât de mult se iubesc 2 oameni care urăsc aceeași persoană? Cine? Eu și cu tine, tâmpitule. Foarte mult, îți zic eu. Mult! Păi ce treabă ai tu cu Raul? Taică mi-a avut grijă de el în anul în care a lipsit. Și v-ați văzut în anul respectiv? Am petrecut destul de mult timp împreună. Ce ai făcut? Ce să fac? M-am apucat de ce mi-a fost mai la îndemână. Să pot să uit de obsesivitatea lui pentru perfecțiune. Am început cu doze mici, după aia cu doze din ce în ce mai mari, până la un moment dat am ajuns la spital, evident. Raul m-a găsit întins pe jos în casă și m-a lăsat acolo să zac, ore în șir. Știu exact ce zici, frate. Te înțeleg perfect. Mă rugam în fiecare zi să plece cât mai repede de la noi. Îl urăsc din tot sufletul meu, pentru că din cauza lui, eu azi nu mai sunt întreg la minte. Îl urăsc din prima zi de când l-a adus tata la noi în casă. Darius, care e secretul tău, de fapt? Ce secret? Știi, eu am o vorbă. Fiecare om are câte un secret pe care nu poate sau nu vrea să-l împartă cu nimeni. Bă, la mine nu e secret, dar trebuie să-l țin așa, că altfel nu mai fac rost de bani de acasă. Te ascult. Să zicem că nu am orientarea pe care o au alți oameni. Adică îți plac băieții? Bingo, da. Și lasă-mă să ghicesc. Taică tu nu-i de acord. Deloc. Știe? Nu. De-a lungul anilor mi-am făcut iubite doar ca să le aduc acasă, să le vadă el, să fiu și eu în rând cu lumea și cu ideea lui de băiat perfect. Ar muri să afle și asta. Ești nebun. Din nou, creativ. Păi, auzi, și cu Maria tot de asta? Exact de asta. Doamne, ce lume nebună! Zi-mi cu frate, tu ce ai de gând? Vreau să-l fac să sufere, frate. Așa cum a făcut și el pe mine. Ok. Te-ai gândit cum? Încă nu știu, dar o să aflu. Vrei să te ajut?
Nu, frate, că n-ai nimic de câștigat. Bine, plăcerea personală e mai mult decât orice câștig în cazul ăsta. Facem echipă? Facem, frate. Mersi, frate. Hai. Hai să mergem. Te simți mai bine, da? Da, sunt ok. Dacă ai nevoie de ceva, ne spui, da? Știi că poți să te bazezi pe noi mereu, da? Mulțumesc mult, fetelor, chiar apreciez, dar n-am nevoie de nimic, sunt bine și o să fiu din ce în ce mai bine, o să vedeți. Rebecca, cu noi poți să fii sinceră. Oricând. Știu, mulțumesc. Știu că mă pot baza oricând pe voi două. Chiar vă mulțumesc. Îmi face și mie loc să trec? Băi, alo! Dar poți să nu mai fii așa scârbă, zic? Poți să te rog să-ți vezi de drogurile tale și să nu te mai bagi în seamă cu mine? Idiotul. Ai putea să te comporți mai uman. Nu ți-ar strica, zic. Doar cu cine merită. Ia auzi, e și filozofă pe deasupra. Ar trebui să vă înscrieți la un concurs de glume, că sunteți mare talentoate. Valea! Fetelor, hai că intru în cameră, ne auzim mai târziu, da? Bine, hai, ne auzim. Ne auzim, Aida. Ce ai spus tu, de fapt? Cine ești tu, de fapt? I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my moving to the I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving. Ai putea să nu mă mai eviți? Și să fii sincer măcar o dată cu mine? Ți-am spus de 100 de ori că nu te evit. De ce tot spui asta? Și eu ți-am spus de 100 de ori că mi-am riscat realitatea pentru tine. Și tot ceea ce faci tu este să nu-mi explici niciodată nimic. O să-ți explic la un moment dat tot, promit. Când? Când o să vină ziua aia? Curând. Sper că curând. Pentru că am obosit. Nu ți se pare că mă vrăjești așa pe zi ce trece? Că inventezi lucruri? Când știm foarte bine că adevărul nu e ăsta. Ba chiar ăsta e. Ce vrei să auzi? Adevărul, Raul. Asta vreau să aud, adevărul. Pentru că m-am săturat de toată situația asta și nu mai înțeleg absolut nimic. Te iubesc, Aida. Ăsta e adevărul. Incredibil. Cât tupeu. Nu vine să cred cât sânge rece ai în tine. Să-mi spui asta în față și să mai ai pretenția să te mai și cred. Ai vrut adevărul? Asta ți-am spus. Adevărul. Nu, Raul, mă minți. Mă minți. Și nu înțeleg de ce. Nu înțeleg de ce nu ești asumat. Nu înțeleg de ce nu ești suficient de bărbat încât să-mi spui ceea ce se întâmplă. Ești singura persoană care i-am spus cuvintele astea. Tu ai pretenția să te cred în momentul ăsta? Pot să înțeleg dacă nu vrei să mă crezi. Dar nu că... Nu e vorba că nu vreau să te cred. Nu pot să te cred, Raul. Mi-aș dori din suflet să te cred, dar nu pot. N-are nicio legătură cu nimic. Una spui și alta faci. Promit că într-o zi toate o să aibă legătură și o să înțelegi. Ești un misogin căruia îi pasă doar de propria persoană. Și nu se gândește deloc la cei din jur. Ți-ai bătut joc de familia ta, de mama ta, de fratele tău. Și acum faci același lucru și cu mine. De ce toate astea? Pentru ce? N-ai dreptate, Aida. Lucrurile nu stau așa. Dacă ar fi să mă gândesc
Ești una dintre cele mai importante persoane din viața mea, din acest moment. Ar trebui să primești un premiu Nobel. Pentru minciună. Jur. Felicitări. Aida, jur că spun adevărul. Perfect. Atunci, vreau să văd cum îmi explici asta. Ca să înțelegi de ce nici măcar stâlpul ăsta nu te-ar crede. Ai rămas fără glas? Mai zici nimic? Nu, Aida. Poza pe care tu mi-ai arătat-o nu are nicio legătură cu ce simt eu de fapt în sufletul meu. Știi ce? Eu m-am săturat de teatrul ăsta ieftin. Nu mai pot, efectiv. Nu mai vreau. Hai să terminăm o dată cu bălciul ăsta. Îți propun așa. Alege. Ori eu, ori ea. N-am ce să aleg, nu e nimic de ales. Doar că... Doar că? Doar că nu pot. O dai la o parte pe femeia care a riscat totul pentru tine. Inclusiv familie, relație, liniște, tot. Nu fac asta. Ba da, exact asta faci, dragă. Exact asta faci. Dar ce nu știi tu este că lucrurile nu o să rămână așa. Mă bucur pentru voi. Să vă țină. Bucură-te și tu cât mai poți. Hai mă să-mi dai și mie o țigare? Ți-am zis de 100 de ori că nu fumez. O gumă, mă, un drops, un ceva să bag în gură. Îți bag eu un pumn în gură, nu vrei? Ce ai, ești stresat? Ce ai? Adevărul adevărat este că sunt un pic stresat de tot planul ăsta nebunesc pe care l-ai pus la cale. Am înțeles, cu înregistrările, I get it, ai avut dreptate. Dar totuși pare un pic prea mult ce ceri tu, mă, băiatule. Am înțeles, vrei să dai înapoi. E ok. Poate ideea să fii tu șeful e o povară prea mare pentru tine. Problema este alta, mă, bro. Problema este că eu abia ce am ieșit din pușcărie. Abia am reușit să fac lucrurile să meargă un pic, știi? Nu am tot ce-mi doresc, dar nici nu lipsesc multe. E un risc prea mare. Deci vrei să rămâi în umbra lui Emre. Ok. Dar nimeni nu o să-ți garanteze că nu o să te folosească din nou pentru interesele lui. Știi, nu? Bă, știi ce nu înțeleg eu? Nu înțeleg de unde ai tu atâta curaj să pui la cale asemenea plan. Ți-a fost vreodată luat cineva drag de lângă tine? Cineva care era tot universul tău? Nu prea am avut niciun număr pe care să râd sau pe care să plâng. Ai mei s-au curățat repede, aveam 5 ani, s-au dus într-un accident și aia a fost. Nasol. Mă gândesc că n-a fost ușor. Dar cine știe, poate de asta universul ne-a și adus astăzi aici, nu? Dacă ai fi simțit măcar o dată ce-ți povestesc eu aici și ți-ar fi fost luat, ai fi în stare să o omori. Dar nu ai, mă, deja tot ce-ți trebuie. Adică ești tânăr, ești sănătos. Lasă trecutul să fie trecut, trăiește prezentul și creează un viitor așa cum vrei tu, mă. Ce mai stai să te complici cu toată nebunia asta, mă, frate? Mangiurea, adevărul e că da, am tot ce-mi trebuie, în afară de un singur aspect. Tata. Pentru că cineva a avut chef să se joace de-a Dumnezeu și să-mi schimbe mie realitatea, după bunul plac. De asta am eu coșmaruri în fiecare seară, de când a murit el.
Și te-ai gândit, o nebune, să faci dreptate pentru toată lumea, nu? Nu. Eu vreau să fac dreptate pentru mine și pentru tata. În rest, o să fie bonus. Nu vrei tu să o mai gândim un pic? Poate găsim o soluție mai bună. Nu cred că există nicio soluție. Din punctul meu de vedere, acest rău trebuie să dispară. Același rău care a decis și pentru tine. Să stai închis 7 ani de zile, să pierzi tot, să suferi. Acest rău care se joacă cu viețile noastre. Adică Emre. Ce ai avea nevoie de la mine? Să promiți în primul rând că o să fii de încredere și că nu o să dai înapoi, oricât de greu ar fi. Bă, dacă Mangiurea intră în horă, Mangiurea joacă. Dar ideea este că vreau același nivel de încredere să-l am și eu în tine. Fii atent cum o să facem. În ziua procesului, Emre va fi transportat de la pușcărie către tribunal. După ce se termină procesul, o să fie întors înapoi în închisoare. Noi trebuie să-l interceptăm exact în momentul în care va fi transportat înapoi către închisoare. Întrebări? Ce ai văzut, mă, de te încordezi așa? Bă, tu ești nebun, nu poți să mă fierbi așa. Zi odată ce ai văzut. Un motiv în plus să-l omor pe fraierul ăsta. Adi, spar ceva în mașină pe aici. Spune, dracu, odată ce ai văzut. Bă, băiatul ăsta ar fi fost bine pentru el să nu ne mai vedem niciodată. Să-și vadă de treaba lui, să fugă sau ceva. Pentru că ce urmează să-i fac, nu o să fie plăcut deloc. Bă, dar mai nebunit, dă-o odată să... Vai de viața mea! Ăla e Raul? Și aia e Selena? Nu pot să cred ce văd ochii mei. Exact. Bă, e vreun trucaj, ceva, că nu cred. Ce trucaj, mă? N-are cum să fie trucaj. Și își zic și de ce. Poza aia mi-a trimis-o Aida. Ceaoleu! Deja mă fric degetele pe telefonul ăsta. A încurcat-o, fraierul. Cu cine trebuie să vorbesc eu? Mă gândesc că în 7 ani de zile cât ai stat acolo închis, ți-ai făcut destule relații, de la gardieni și terminând cu oamenii de pe acolo, ești băiat deștept. Corect. Am conexiuni în interiorul pușcăriei. Băieții ce vor fi în dubă cu Emre sunt ai mei. Problema este alta. Problema sunt șoferii care vin din exterior. Un șofer îl duce, altul îl aduce. Asta e problema noastră. De asta, șoferul trebuie să fie înlocuit. Uite, vezi? Aici nu mai îmi place. Situația devine extrem de periculoasă. Am impresia că te joci cu viețile noastre, mă. Riscurile mari aduc și câștiguri pe măsură, nu? Hai, continuă, căci din ce mi-ai spus până acum sună a mare sentință. Aici o să fie șmecheria ta și a lui Cico. Vreau să-l bag și pe el în plan. Nu putem găsi pe altcineva în afară de Cico pentru că băiatul ăsta în ultima perioadă mi-a creat numai belele. Băi, eu cred că Cico e un om de încredere. Și mai mult decât atât are o calitate foarte importantă. Și anume e loial. Da, mă, nu știu, eu încă mă gândesc ce să fac. Și să riști să afle, Emre, că l-ai mințit. Și că i-ai dus niște înregistrări false, cu mine. Păi stai, mă, un pic, ce faci tu acum, ameninți? Nu, doar spuneam. Eu te omor pe tine. Chiar dacă intru la pușcărie. Dacă intru la pușcărie din cauza ta, principalul meu obiectiv când o să ies din pușcărie este să te omor și apoi o să intru iar la pușcărie. Fratele e nebun. Stai, mă, liniștit. Nu o să fie cazul, atâta timp cât ne ținem de plan, suntem ca frații, nu? Ia zi, ai o foaie și un pix că vreau să-ți arăt exact. Vezi acolo torpedul. Și cum s-ar spune, asta e piesa cu numărul 3. Cel care îl transporta și ți-l aducea pe tavă. Da. Omul din interior. Apropo, știi ce am citit într-o carte? Și că niciun război nu poate să fie câștigat fără un om în interiorul taberei inamicului. Interesant, nu? Și totuși, nu ți-a fost frică deloc? Era omului de încredere de atâția ani de zile. Sincer să fiu, era singurul de care mi-era frică că nu o să se ține de plan. Și ce ai spus?
l-am amenințat indirect și am vândut povestea mult mai frumos decât celorlalți. Însă n-aveam de unde să știu ce o să se întâmple până la final. Cum poți să povestești totul cu atâta nonșalanță, Raul? Oricare ar fi deznodământul, eu am avut un singur obiectiv. Care a fost acela? Să pot să visez frumos. Și acum visezi frumos? Da. În fiecare seară. Indiferent de patul în care dorm. Ești nebun, puștule. Poate că dacă nu eram, nu mai aveam discuția asta, nu? Ai fi ratat o poveste interesantă. Ești un copil bun. Ai fi avut un viitor strălucit în față. O viață normală. De ce ai ales calea asta? Din același motiv pentru care nici pământul nu e un paradis cum ar trebui să fie. Pentru că unii se joacă de-a Dumnezeu cu viețile altora. Și nimeni nu le spune nimic. Nimeni nu îi oprește. Raul, o să fie greu tare din punctul în care ești acum. M-am gândit și la varianta asta. Însă mă bucur că am cu cine să o împărtășesc. Sunt sigur că ai o grămadă de povești interesante și tu. Nu? După ce Cico ne dă semnalul, atunci o să acționăm noi. Te uiți și peste asta și dăm bătaie. Lasă-mă, Bogdan, da! Dai!